Îl cauți. Îl cauți pe Piero. Da, l-am Scuze. găsit. Piero Frescucci. Îi cere acceptul să lucrăm cu el și pentru el. Mă Cine spui invită în cuvântul? joc. Ah, așa. Mă invită în joc. Ce joc? L-am găsit într-o cameră. Da. El e pacientul, e bolnavul, stă în pat. Percep foarte mult alb în camera asta, foarte, foarte mult alb. Un pat din ăsta cam ca de spital, dar e ceva de genul cam triplu, ca și lățime. De jur împrejurul lui percep foarte multe asistente, dar asistentele astea, ca și denumire, mi-au venit ghizi și ajutoare. Stă așa de jur împrejurul lui, îl dădăcesc. E ca și când parcă ar juca un rol. El e pacientul și asistentele astea ba să face că îi dă una supă, dar de fapt nu-i dă supă, dar are un castron și o lingură mână goală. El să face că mănâncă, ailaltă să face că îi pune o perfuzie, ailaltă să face că... Adică joacă jocul ăsta pacient bolnav. Dar faza e când vine că din copilărie, de când s-a născut, el e așa. Asta înseamnă că îi ține la distanță foarte multă lume, pentru că el e foarte ocupat, el joacă jocul ăsta în astral. Tot timpul. De când e mic? Tot. De când e mic, de acolo lipsa prietenilor, de acolo lipsa Familiei. Aha. de acolo toate lipsurile. Că nu și-a făcut o familie. Corect, de acolo e singur tot timpul pentru că el este foarte ocupat și e încântat de jocul ăsta care îl joacă aici. El are prietenii lui, familia lui și, cum să spun, ghizii ăștia parcă nu îi refuză nimic. Ok, vrei să mănânci? Nicio problemă. Ce vrei să mănânci? Ce avem noi în castron? Dacă castron înseamnă gol, joacă în joc. Piure. Ia cu lingura și să face că îi dă. Și el e foarte încântat. El stă în fund, în pat, în pijamale și el e foarte încântat de atenția care îi se dă. Cu toate că, cum să spun, nu prea relaționează, nu prea vorbește. Prin simplu fapt că nu prea vorbește, asta îi creează niște goluri. Dar totuși e mulțumit că cineva se pune la mintea lui. E mulțumit că cineva se pliază după poftele și după dorințele lui, dar sunt niște pofte și dorințe goale, seci. Cum ne jucam noi cu păpușile când eram mici. Ne jucam la doctorii cu și pacienții, Da, bucătăreala. dar el nu se mișcă din patul ăsta. El a ales să fie pacient. El este pacient continuu acolo și, cum să spun, e ca și când îi se îndeplinesc niște dorințe goale. Cum ți-am spus, ține castronul, ce vrei să mănânci acum? Piure. Și doar să face tot așa, ia cu lingura din castronul ăsta, dar, cum să spun, nu ia din piure. Doar se preface că, uite, în lingura asta, eu acum îți dau piure, dar lingura e goală. Hai să vedem, Amalia, de când joacă jocul ăsta. De 2 vieți, inclusiv în precedenta. Cum a pornit? Mergem la momentul de la la care un orfelinat. A avut o viață în orfelinat? Da, de mic, de bebeluș a fost lăsat acolo, în pipi, în caca, nemâncat, nebăut, plângea, nimeni nu-l lua în brațe, speriat, traumatizat, vedea foarte multă lume, dar de fapt el era gol. În momentul în care plângea câteodată, când plângea foarte, foarte mult, ca să tacă, ca să înceteze, vedeam femei care venea și îl lua de ceapă așa și l-arunca, îl pedepsea într-un colț. Dacă în caz că venea inclusiv da bușile, văd că era împins cu piciorul la colț. Iar el, bebeluș fiind cum ar veni, mergea da bușile, avea frica asta să nu plece de acolo, știi? Și de cele mai multe ori plângea până se învinețea. Cu siguranță are probleme și de respirație sau de plămâni, de gât, în realitate și acum. A creat un atașament de felul în care... A creat și un atașament de aglomerație, de fapt. De faptul să fie îngrijit, să fie băgat în seamă, să fie
de dorința asta, de adică el își dorința asta și-a dorește dorit, chestiile da, astea, să dar fie nu le altfel are. îngrijit și și-a creat în imaginea lui un mod de a fi tratat frumos. Da. Suferință mare a avut Tocmai de acolo. aceea e posibil ca și în viața asta să aibă foarte multă lume de jur împrejurul lui, dar el să se simtă gol. Nimeni de jur împrejurul lui nu e, cum să spun, e ca și când el ar veni și ar sta cu noi, cu foarte multă lume pe lângă, dar niciunul nu se duce să-l ia în brațe, niciunul nu se duce să-i dea de mâncare, niciunul nu se duce să-i facă nimic. Da. Bun. Hai să vedem dacă putem să aflăm câteva puncte de acum. Câtă energie a sufletului are, în primul rând? 32. Ce să-l mai întrebăm cu 32? Știe de unde a venit? Jupiter. Mama răniților, Jupiter. De ce a venit? Simțul dreptății, Jupiter. Dreptate, să facă dreptate. Da, și iată ce dreptate face. Câtă suferință, câtă umilință. Face dreptate pentru alții, dar nu-și face dreptate el pentru el. Dar în puterea lui, inclusiv în fiecare viață, a stat în puterea lui să facă dreptate pentru alții. A făcut dreptate pentru alții, face dreptate pentru alții, deși are momente când îi vine, cum să spun, ține cu dreptatea, da? Dar câteodată este nevoit să nu facă dreptate și chestia asta parcă cineva îl strânge de gât, parcă cineva îi sucește beregata, care în momente când trebuie să mai spună și nu, deși el știe că nu trebuie să spună nu ăla, dar este obligat să spună nu ăla, în momentul ăla parcă cineva îl sufocă, parcă îi bagă o suliță în gât, parcă îi smulge beregata. Dar dreptate pentru el nu și-a făcut niciodată. Ba mai mult de atât, la fel, parcă și-a smuls gâtul cu totul pentru că a trebuit să, cum să spun, când a fost vorba de el să-și facă dreptate, parcă a lăsat de la el. Câte vieți are pe pământ? 525, 2, 7, 9, 8. 5, 2, 7, 8. 5277. Da. Se pare că n-a făcut curățare niciodată, că și-a păstrat toate viețile. Nu s-a acumulat nimic. Vrea să știe care este ADN-ul lui. Jupiterian și sirusian. Aș zice puțin și andromedan. Dar predominant, pregnant la el, e jupiterian. Ăștia sunt voluptoși. Ăștia sunt cu simțul dreptății, așa mai... Nu suportă nedreptatea. Prin ce roluri a trecut de-a lungul vieții, având în vedere că el și-a dorit foarte mult dreptatea? A activat a fost în inclusiv funcții... judecător. A fost inclusiv preot. A fost, cum să spun, a urcat și a coborât în fiecare funcție. E foarte hazlie o viață de hoț care mi-o arată. Când după fiecare furt care îl făcea, dar cum să spun, fura oarecum îndreptățit. Pentru că era dintr-o familie, clasele sociale le percep împărțite, foarte împărțite. Adică inclusiv clasa de sărăcie o văd împărțite pe mai multe niveluri. Știi? Adică ești sărac de nivelul 3, îmi vine să spun. Da. Corect. La săraci el, și săraci. Adică la el mi-arată exact asta mi-a arătat. Sărăcie, modestie, dar fiecare pe mai multe trepte. El era încadrat de unde începe sărăcia la nivelul 1, 2, 3. Adică foarte sărac. Fiind foarte sărac, cu siguranță nu era angajat, adică era sub pleava societății. Îl percep îmbrăcat în negru, cu o pălărie neagră în cap, adică se camufla și așa, percep că trăia undeva ca într-un fel de subsol, gen peșteră.
și trebuia să ducă să fure. Nu aveau ce să mănânce, până faptul că mâncau șobolani, mâncau diferite păsări, diferite veverițe, diferite așa, trebuia să fure. Avea frați foarte mulți. Și pe lângă faptul că el avea frați foarte mulți, în subsolul ăla trăiau mai multe, cum ar veni, mai multe familii. Și, cum să spun, este ceilalți îi văd că mergeau, furau, dar când făceau rost de mâncare se strângeau așa chitic și mâncau ei. În schimb, el când se ducea și fura, pe lângă faptul că își hrănea frații, dădeau și la cei care nu aveau. Adică dădea din îmbucătura lui la mai mulți. Deci aici e, cum să spun, îl percep că după fiecare moment în care fura, stătea, plângea și abia după se întorcea cu mâncarea. Sau, ok, dacă era foarte înfometat, se ducea, fura, de multe ori era prins, era bătut, era învinețit. Percep că foarte mult era bătut peste mâini, peste picioare și peste burtă, știi? Îi se dădea ca lumea, dar îndura. Avea, nu neapărat mândrie, era foarte rușinat, dar era foarte satisfăcut că familia lui și ceilalți vor mânca în seara aia. Ceva de genul le mai asigura puțină supraviețuire. Tocmai de aceea nu-l percep niciodată că plângea când era bătut sau torturat. Nu era torturat așa la extrem, îi se dădea drumul după aceea. Deci dacă erau foarte înfometați, se ducea repede, le dădea mâncare. De cele mai multe ori el nu mânca, se retrăgea undeva, plângea și după aceea se întorcea și mânca în bucătura, dar de cele mai multe ori nu-i rămânea, pentru că ei niciodată nu se săturau, nimeni. Așa că am păstrat demnitatea de-a lungul, cu toate suferințele astea. A avut vreodată 100% energia sufletului, a reușit să-și o recupereze, fiind el, iată, un înfocat al adevărului, al dreptății, a reușit să fie sus. Foarte multe vieți la rând a mers pe energie 100%. Dar în schimb l-au bătut în cap contractele, îmi vine să spun. Asta deci zic. Aici l-au îngenunchiat contractele. Corect, da. Hai să vedem cine și cu cine a făcut contracte și câte și de ce. Rugăm partea lui subliminală să ceară toate contractele cu toate entitățile, să cheme pe toți pe care i-a cunoscut din toate lumile, din toate timpurile și spațiile, cu toate entitățile, să cheme acum aici pe toți, cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, să vină cât număr până la 3 în fața voastră. 1, 2, 3. 67 de contracte cu 67 de entități, dar cum să spun, când zic entități, ăștia mari cunoscuți, Iahve, Anubis, Ra, Lucifer, Satan, primul om, Zeus, Isis, Asmodeu, toți ăștia au subalterni. Foarte mulți. Ba mai mult de atât, uite, în momentul în care am spus subaltern, percep, uitându-mă înapoi în camera în care l-am găsit, toți prietenii lui imaginari, toate asistentele lui îi regăsesc ca reptilienii. Da, înțeleg. Știi? Da, ei erau cu care colaborau, ei îl manipulau, ei îi dădeau, îl hrăneau iluzoriu ca să-l mențină în starea, în forma corespunzătoare, ca să poată să-i mai extragă energie și în viitor. Conform contractelor, îl mențineau. Pe toate contractele percep că scrie următoarele. Nedreptate, nevoia de a face dreptate, singurătate, pierdere, desfrâu, desmăț, alungare, părăsire, abandon. Deci pe toate 67 de contracte, astea 10 puncte le regăsesc. Le repet. Pe fiecare. Da. Și are botez? Da. Nu știu. Contract de botez. Are și botez. Oricum, din toate viețile, toate cununiile, toate botezurile, dacă a botezat, dacă a cununat, dacă așa,
în orice situație a fost legat de Iahve, să se deconecteze, să șteargă, să transforme, să-și recupereze toată energia de acolo și să facem un foc purificator, să ardem toate contractele acum pentru totdeauna, pentru că El își dorește să înțeleagă, să se elibereze și să-și Plânge. recupereze toată energia și toată puterea. Plânge. De ce? E sentimentul ăla de pierderea familiarului, știi? În momentul în care a văzut că s-au chemat contractele și toți prietenii care au făcut pe plac imaginar în gol, în sec, toți s-au mutat și au devenit niște reptile hidoase de partea cealaltă, știi? Da, și le-a văzut cu cine se juca și cu cine. Pentru el chestia asta e, cum să spun, s-a făcut nedreptate. Deci pentru el s-a făcut nedreptate, e, cum să spun, e chestia asta, a trăit într-o minciună vieți la rând. Deci l-au atins unde îl durea mai tare. I-au înscenat o nedreptate, iată, o viață întreagă. Vai, parșive sunt entitățile astea. Da, toate în focul purificator, cât număr până la 3. 1, 2, 3. Toți ard. Toate contractele ard din scoarță în scoarță, absolut toate, și s-a eliberat și și-a recuperat toată energia curată. În timp ce se ardea, majoritatea pleacă. O parte din asistentele, din reptilienii respectivi în care s-au transformat, au început să râdă în hohote. În momentul în care tu ai spus că vai parșivi sunt, unul dintre ele, dar bine ți-am zis eu, le asociez. Zic că sunt asistentele alea, Da. dar s-au transformat în reptilieni. Una dintre ele au spus: de ce suntem parșive? Pentru că noi, spre deosebire de voi, știm să relatăm contractul cap-coadă. Voi nu sunteți în stare să faceți lucrul ăsta. Adică ceva de genul că ei se conformează foarte bine să relateze ceea ce e stipulat în contract, de a râd. Aveți un merit deosebit, vrei să zici? Au un merit deosebit. Își iau un merit deosebit pe chestia asta. Un merit deosebit? Noi suntem poticniți, noi suntem împiedicați, noi suntem retardați. Pentru că suntem în corp. Spune că noi nu știm nici măcar o piesă de teatru, deși ni se pune scenariul în față, nu știm să-l relatăm, nu știm să-l jucăm, ne potignim, ne emoționăm. Pe când ceva de genul la ele e ceva nativ, asta e menirea lor să facă și asta fac. Ceva de genul s-au simțit, îmi traduce spiritul meu, s-au simțit jigniți când ei făcut parșivi. Da. Gata. S-a eliberat de tot și toate. Curățăm și linia, scanarea, să vedem ce implanturi, ce programe, ce blocaj. Pe în primul rând are blocaj la gât. Cum să spun, ți-am spus că energetic simțea tot timpul, la fiecare nedreptate, la fiecare, nu simțea tot timpul ceva, ca și când cineva venea și îi sucea beregata, știi? El a simțit nodul ăsta de atâtea ori, încât chiar a rămas cu niște noduri la gât. Parcă grumazul lui, beregata lui, că nu știu cum să-i spun altfel, parcă, pe lângă faptul că e vânăt, parcă e congestionat. Parcă e pietrificat. Inclusiv chakra lui rădăcină, chakra gâtului la el, parcă funcționează în gol. E ca o eoliană din aia care s-a oprit vântul și ea continuă să se învârtă, știi? În gol. Asta s-ar putea să-i producă de cele mai multe ori, garantat, senzația asta că vorbește în gol și că nu e ascultat sau că nu se face înțeles. La ochi vede foarte multă... Vede lume multă și goală. El întotdeauna se simte singur în mulțime. Are o chestie cu singurătatea. Păi, meritul entităților. Sunt niște lentile.
care acum îi le scoate de o parte și de alta. Faza e că în momentul în care îi le scoate, parcă îi lăcrimează ochii, parcă îi se umezesc ochii, parcă ochii lui au fost ținuți deschis forțat, nelubrifiați. Îmi vine să zic că au fost foarte uscați de acolo și un clipit involuntar la ochi. Tâmple, cap, ceafă. Tâmple, țeastă, ceafă. Îi percep ca niște chestii pe care se plimbă ca niște mingi. Așa, să lasă și să coboară, să lasă și să coboară. Tot îmi vine să zic, parcă cineva l-ar ciocăni în tâmple, în cap și în ceafă. Tot timpul, N-aș zice tot timpul, din când în când. în funcție de cum se mișcă și cum se plimbă mingiuca asta, știi? E cu Nu e ecou. fixată, e în plimbare, da? De acolo și congestionarea tâmplelor, a frunții, a capului și a cefei. Bineînțeles că e conectat la sursa falsă, acum îl deconectez. Bineînțeles că a fost conectat la calculatorul central. I s-a luat informația, implantul, ștecherul a rămas acolo, cum ar veni, știi, implant. L-am scos și pe ăsta. Și percep două amprente foarte mari, de parcă în spatele lui au stat niște umbre, ca niște entități foarte mari care au stat unul cu număr așa și unul cu număr așa până jos, mari, impunătoare, negre. Acum spiritul meu începe să-l curețe. Parcă ar fi nori, exact așa arată, formă cum ar veni reptiliană, în formă de nori. Negri. Și acum curăță și percep acum că a curățat, cu cât să curăță, încă mai curăță în profunzime. Între vertebre e ca și când spatele lui e împărțit în 3 chestii. Parcă ar fi o șină de perdea, așa, coloana vertebrală, și are așa o proptă imediat după ceafă, unde încep umerii, la câțiva centimetri sub umeri, o proptă, implant. După aceea, la mijlocul omoplaților și a coloanei, altă proptă, parcă ar fi așa niște săbii, proptele astea așa, ca niște săbi. Și mai văd în zona rinichilor, jos la coccis, altă proptă din asta. E ca și când îi împiedică mobilitatea, e ca și când îl prinde așa, cum să spun, cam cum te-ai simțit tu când ai avea 3 săbii în spirare, știi? Ai văzut, știi, când te ridici și când te apleci și când parcă asta de la coccis, ultima proptă, îi afectează foarte mult rinichii, îi afectează foarte mult chakra sacrală, chiar și pe sexual îi afectează chestia asta, și asta, cum îi spune, intestinele, ambele intestine. E ca și când ei sunt săgetate. De aici îi activează foarte multe frici, frică de viitor, frică de stabilitate, frică de instabilitate, frică de nedreptate, frică de abandon, frică de pierdere, frică, de aici toate fricile, de aici pleacă, de la asta ultima. Asta la altă de sus, cum să spun, îi atrage foarte multe responsabilități pe umeri, foarte multe, parcă văd, zici că e un magnet, toate problemele se vin în energetic către el. El trebuie să le rezolve pe toate, el trebuie să-și bată capul cu toate, el trebuie să plătească, el trebuie să vorbească, el trebuie să muncească, el trebuie să convingă, el trebuie să concedieze, el trebuie să facă tot. Deși face parte din mulțime, dar el face tot. Să-i scoatem
comportamentul ăsta de sacrificiu, da? Da, îl scoatem mai degrabă la undele de formă. Iar asta de la mijloc, cum să spun, îl face acid pentru oamenii care vor să se apropie de el. Îi conferă și activează neîncrederea în cei care se apropie de el. Parcă pune, cum să spun, inclusiv la mine văd că are chestia asta. Deci are o chestie cu oamenii care îi cunoaște la început. Te duci să vorbești cu el și primul lucru te împinge. Îl ia până în brațe, te refuză, te oprește, te oprește, e ca și când nu te lasă până nu te cunoaște. Să intri în intimitate până când nu vede ce-ți poate capul, dacă... și după aceea mi-a spus, te recunosc, ai voie, știi? Da. M-a recunoscut. Aha. Deci ți-a făcut aceeași figură ca la primul contact cu el vizual, nu? Așa se pare. Bun. Acum i-am scos-o și pe asta. Avea chestie și cu tristețea, avea chestia și cu mila, îi activa, cum să spun, trecutul, parcă îl ținea tot timpul prins acolo în trecut. Da. Un sigiliu la inimă, dar are aderență și către stomac. Îi provoacă indigestie sigiliul ăsta. Totodată sigiliul ăsta acționează ca invizibilitate pentru iubire. Și iar îmi vine să mă repet, lume multă, iubire deloc. Da. Adică, cum să spun, cum să-l descriu eu, parcă ar fi un tip super bogat, super stabil pe tot, dar totodată gol. Lume multă pe lângă el, niciun prieten real. Da. Chiar așa se simte, da. De aici și palpitațiile care le simte la inimă, dar și senzația aia de recurgitare, îmi vine să zic, la stomac. Ambele vin de la sigiliul ăsta. Și bila. Îmi vine să zic că bila. Deci fii atentă ce comparație era să fac. Bila e mai amară ca fierea. Să ne înțelegem, știi? Exact asta mi-a venit și după aceea am zis ambele sunt același lucru și bineînțeles că o fi și amăreala asta pe grade, știi? Amar de gradul 1, 2, 3. Iar râde spiritul meu și a zis, zice, și tu ai posibilitatea, posibilitățile sunt infinite, corect, și pentru tine. Dar e, cum să spun, e ca și când viața lui a fost amară, dar circumstanțele din jurul lui au făcut-o și mai amară. Dar, pe lângă circumstanțele din jurul lui au făcut-o și mai amară, percep că aici e treaba femeilor din viața lui. A avut foarte multe dezamăgiri în dragoste, a avut foarte multe decepții în dragoste și ca să fie cireașa după tort, ciudat, că de obicei nu prea îmi bat capul să văd chestiile astea, când am spus decepții în dragoste făcute de femei, tot mi-a arătat cercuri, adică de oameni, de familie, de societate, de femei, de așa. În mijloc e o brunetă cu păr lung, îmbrăcată în alb, parcă stă, cum îi spune, turcește, zic bine, în poziție meditativă, dar cu spatele la mine. Deci nu pot să-i văd fața, nu pot să văd cine e, este doar o brunetă cu păr lung, nu e chiar întins părul ăsta, e așa puțin mai bufat, dar e foarte, foarte lung părul și e îmbrăcată, cum să spun, o chestie din asta, hai să zicem salopetă, hai să zicem niște pantaloni albi mai murdărei așa puțin și o cămașă tot așa albă, are mânecile sumeticite așa, mai larg așa puțin. Nu o văd cu fața, dar îmi dă senzația că are foarte mulți nasturi deschiați la cămașa asta largă și stă așa în poziție de... E ca și când ea i-a întors spatele. El a iubit-o maxim și ea i-a întors spatele.
De aici amarul suprem pentru el. E ca și când, datorită femeii ăștia, deci e ca și când el a căutat-o pe femeia asta toată viața lui, în toate femeile care le-a văzut, inclusiv pe stradă. Dar a găsit-o pe bucățele, în sensul că la una La a una văzut ceva, la alta părul, altceva. la una a văzut ochii, la una cămașa respectivă, la una mirosul, la una, nu chiar mirosul, tentativa aia, adică ceva care seamănă cu mirosul, care, adică în toate femeile care el le-a iubit toată viața asta, deci fiecare femeie a întrupat câte ceva din ce ține asta. Și pentru că n-a găsit-o pe cea de acolo, care să le întrupeze pe toate, e singur, bineînțeles. Nu și-a stabilit una, da. A rămas singur. Corect. De asta a rămas singur. Bine. Totuși aș vrea să o ating pe femeia asta, că mi-a dat senzația că ar avea energie la ea, dar e, cum să spun, se poate. Se ascunde, nu vrea să se arate? S-a depărtat puțin, că m-am apropiat, dar, cum să spun, dragul de el, nu s-a îndepărtat ea, el o îndepărtează de mine. Deci nu el are energie la ea, el și-a pus amprenta ei acolo, tocmai de aceea, în momentul în care ea i-a întors spatele, el a suferit foarte mult. S-a simțit dat la spatele ei și tocmai de aceea, deci a iubit-o atât de mult încât el și-a memorat-o cu spatele. Și o ține acolo, știi? În memorie, acolo. Da. Înțelegi? De-aia, deci, cum să spun, nu vrea să renunțe la ea. Deci, ți-am zis, eu am crezut că ea s-a îndepărtat, dar nu. Și după aceea spiritul meu m-a tras și a zis, zice, stai că aici e cu romanticeală, de-aia îți place ție. Și după aceea Păi și cu energia cum e? Cine, care, cum o are? Unde? Ea are energie la el și ea l-a iubit pe el. Deci ea are energie la el. Păi în cazul ăsta trebuie să-și curețe cordonul pe loc, să-și recupereze fiecare părticica lui de energie. Corect. Și acum se întoarce cu spatele și e ca și când abia acum o eliberează, pentru că nici ea n-a fost lăsată să-l iubească, tocmai de aceea ea s-a întors cu spatele, dar ea a preferat, cum se spune, ca și când mama nu mă lasă să fiu cu Ion. Da. Dau un exemplu. Îl iubesc pe Ion, știu că și Ion mă iubește, dar pentru că mama mă dezmoștenește și e chestia asta, acum mi-arată mie aici că ceva mai bine renunț la el și aia e. Mai bine renunț la el să fie fericit, cu gândul că ea se va căsători, dar, cum să spun, ea contemplă. A rămas în suferință și unul ea și a rămas altul. în suferință și la fel de singură ca și el. Și de-aia e energetic, pentru că ea tot timpul s-a gândit la el și invers. Deci în energetic e ca și când s-au păstrat. I-a luat figura de acolo cu energie a amprentei ei respective, cum a văzut el ultima oară, și și-a pus-o fix în fiere. Pentru că pentru el a fost greutate, a fost amarul suprem. Amarul vieții suprem. Da. Ea există pe undeva în această viață, în această experiență? Da, eu aș zice că există lui? Eu aș zice că există că a existat și în viața asta femeia asta. Nu-mi dă senzația de ceva vechi. Sau și dacă a fost ceva vechi, pentru el e ceva de parcă ar fi fost tot timpul. Adică nu pot și nu mă lasă să mă apropii. Dar el nu mă lasă, el o depărtează. O ține ascunsă, o ține ferită, o ține departe. E, cum să spun, e ceva inestimabil pentru el și nici măcar eu nu am dreptul să ating. Dar a curățat. Da, să curețe. A curățat amprenta, dar fii atentă. Deci femeia asta, cum stătea în poziție contemplativă, meditativă, a început să o curețe așa ușor, cu un vârtej, deci a curățat-o, e ca și când a transformat-o toată chestia asta în energie și el cu mâinile s-a dus și a luat energia aia care încă se învârtea și și-a băgat-o în inimă.
Așa, știi? foarte bine. Și, cum să spun, în momentul în care a făcut chestia asta, parcă ai, cât de sensibil e omul ăsta. Da, este. Cum să spun, deci, măi, cel mai frumos bibelou, cel mai de preț diamant din toată planeta, știi, e ca și când l-a băgat așa aici. Deci, cum să spun, nu știu cum să interpretez durerea asta, că mi-a dat senzația parcă că l-a durut, dar nu știu dacă a fost O neapărat durere plăcută. ceva de genul, dar cum să spun, i-au curs așa la lacrimi din ochi, fix pe mâini așa, și parcă s-a plecat un pic. Ai, gata, continuăm, că... Foarte sensibil. Da. Da. Hai să vedem ce mai are. Deci și-au recuperat reciproc energia, și-au curățat cordonul, s-au eliberat să-și facă procedura de N-am văzut iertare, energie acceptare. recuperată de ea, nu. Păi nu și-au schimbat? Nu și-a dat ce fiecare ce avea? Nu, au curățat cordonul, l-au tăiat, dar în schimb El și-a luat energia, da? El și-a luat energia, zice. el a transformat femeia asta și a băgat-o aici. Femeia. Chestia asta și a băgat-o aici. Dar E alegerea lui. Da, cordonul s-a tăiat între ei, dar n-am văzut energie plecând de la unul la altul. Și ea a dispărut din fața ta când el și-a recuperat? Dar nu, ea n-a fost în fața mea. Ea stătea acolo suprem, în poziție contemplativă, și în momentul ăsta, cum să spun, cu cât vreau să mă apropii de ea, dar ea era acolo, peste fierea, ea era amarul suprem. Așa. Cum ar veni cireașa după Thor, în poziție contemplativă, meditativă, și în momentul ăla el doar a început să o alchimizeze, alchimizat-o, alchimizat amintirea, energia și și-a recuperat-o. Era un gând, o memorie de-a lui. Corect, bine. Ne-am lămurit, hai să vedem ce mai apare, Maria. Care mai sunt? Uite, ajungem la intestine acum. Acolo e. Și percep foarte mulți elementali aici în intestine. Foarte mulți elementali, aș zice 25. De unde i-a luat, mai? A umblat pe undeva? De-a lungul vieților. De-a lungul vieților i-a acumulat. E ca și când aici e sediul lor, aici e casa lor, aici e tot al lor. În cazul polipilor așa se întâmplă, Amalia, dacă întrebi la toată lumea? Au elementali sau eu doar la ea? Nu. Nu, ca să nu înțeleagă lumea că dacă... Nu. Vorbim de caz specific la el. Specificat. Așa. Scoatem elementare. Cum arată intestinele lui cu locul unde are polipi? Știi cum arată? Cam ca un coteț în care sunt foarte multe, un țarc din ăsta de găini cu pământ de desubt, în care non-stop e noroi foarte mult. Wow. Da. Exact așa arată. E mâzgă energetică. Da, și e nevitalizat, neoxigenat, nelubrifiat, nenimic. E un mediu mâlos. Tranziu greoi. Curățăm toată această energie, o curățăm, o purificăm, eliminăm toată această măscă, toate aceste informații, toate aceste programe existente acolo, toate aceste blocaje, toate aceste frecvențe joase, de oricând acumulate, de oriunde, în orice situație. Le eliberează acum, pentru totdeauna. Curăță locul. Da. Se văd configurate formațiuni în intestine ale polipilor sau ce? Erau energetic, le-am curățat cap-coadă, începând de la stomac, cap-coadă am curățat absolut tot. S-a desprins și cooperează foarte bine. Da, bun. Și am mai desprins între timp ca niște
curele după picioare spiritul meu. E ca și când frica de a acționa, ca și când frica de demersuri, dar totodată și frica de a sta pe loc. Parcă trebuie să se miște tot timpul. Dezechilibru chakra rădăcină puțin, sacrala, un pic plexus solar, inima, dezechilibru total, gâtul și coroana. În schimb, percep că îi funcționează foarte bine cel de-al treilea ochi, ca și centru Mă așteptam, energetic. da. Îi mai funcționează foarte bine, percep, și chakrele palmelor, dar în special chakra palmei drepte, care este responsabilă de emisie. Știi, când l-am văzut, când l-am cunoscut și înainte să începem sesiunea, am zis că mai avem un telepat. Așa Da. Nu v-am dat explicații, dar asta a fost simțirea mea. Mai avem un telepat. Da, e foarte deschis și foarte receptiv. Da. Tocmai de aceea se poate discuta foarte simplu cu el, adică el face declicurile foarte repede. Exact. Aha, știi? Aha. Se prinde repede. Corect, doar că are chestia asta adică încă îl blochează amprenta asta a stop, nu te apropia. Știi? E parcă ar fi, ai văzut când treci până aeroport și te oprește poliția, stai să-ți faci controlul. Și a măsuri de securitate, nu lasă pe oricine. Asta e o chestie bună. Da. Hai să vedem ce mai are. Nu-i mai percep nimic. A început acum să-i scoată unde de formă. Și niște larve astrale. Îmi spune spiritul meu că este foarte important să spunem că s-au curățat foarte multe din intestinul lui. Și larvele acelea îi provocau un mediu, un pH acid. Da. Usturător, ardeiat, iute. Și a început acum să-i scoată ca unde de formă, începând de la chakra coroană, și a început să-i scoată suferința, jertfa, rana de umilință, rana de nedreptate, tristețea, mila, frica de moarte, nevoia, lipsa, rezistența la schimbare, rezistența la apropiere, neputința, dezamăgirea, eșecul relațional. Văd că el scoate pe ăsta predominant din piept, din trunchi, dar predominant din piept. Frica să iasă din zona de confort, insuficiența, frica că nu e demn, frica că nu merită, frica să ceară mai mult, frica de refuz, insistența, jertfa, singurătatea, depresia, absența, amarul, nevoia de a se ascunde după peste tot, dar predominant din spate, cu genunchi cu tot, neîncrederea, surmenajul, la fel, după peste tot. Și neîncrederea, da, eram nu mai scoate, frica de moarte și a scos-o frica de moarte, a scos conflictele interioare, da. Nu-i mai scoate nimic. I-a scos ceva asemănător. Bun. Are o relație foarte bună cu vântul. De unde provine asta? Îl fascinează vântul. Intră la categoria sensibilitate sau are ceva în mod deosebit? A avut colaborare cu spiritul vântului. E ca și când i-a fost, n-aș zice slujitor, nu, colaborator. El a lucrat cu elementele originale ale naturii, se pare, pentru că zici că și-a recuperat de multe ori energia. Și ca și comportamentul lui denotă că
a avut experiențe interesante. Bun. Încă mai colaborează, dar, cum să spun, inconștient. Mm. Mhm. Bun, hai să-i curățăm și linia de potențial de suferință și să-și pună acolo tot ce își dorește apropo de Uite, colaborare, programele de boală, conștientizare. Da, l-a rugat spiritul meu să mai permită să-i se mai scoată programele de boală care erau în stomac și în ochi. așa. La fel, pe singurătate, pe nedreptate și pe boală avea foarte multe linii de potențial construite. Să-și pună intenția să-și recupereze sănătatea totală, să meargă bine la operație, dacă mai este nevoie să scoată polipii să facă o operație, să conștientizeze colaborarea cu elementele pure ale naturii, să-și amintească toate cele. Da, Și deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor. a început să danseze, da. S-a eliberat deja. Hai să chemăm și persoanele din prezent, să curețe cordoanele și să le taie. Colegi, colaboratori, Nu-l vecini, interesează niciunul în mod, prieteni, pentru că n-are pe nimeni în la mod care ține. predominant. Da? El dansează și în timp ce dansează își curăță cordoanele și le face așa cu mâna, ceva de genul, ți-am zis, are un aer foarte Dezvolt. dezvolt, caterincos, dar totodată prințiar, știi? E foarte elegant în mișcări. Aici e prințul ăla care e tot așa. Și la transgenerațional la fel, văd că le trimite pupici. El când dansează ține o mână așa pe buric, cum ar veni, și cu asta așa la fel Valsează, de fapt. Da, se unduiește așa ușor și, cum să spun, din plexul solar curăță toate cordoanele astea și el trimite pupici la transgenerațional. E foarte haios. Le face cu mâna și la fel le face vira la toți. Deci nu stă. Adică ceva de genul, cum să spun, uitați unde am ajuns și ce am făcut, nu m-ați ajutat niciunul, pa și vira, știi? Adică nici cu resentimente, dar nici cu prea multă dragoste, știi? Foarte bine, neutru. Neutralitatea a înțeles-o și de asta a abordat-o, pentru că e foarte importantă neutralitatea. Dacă a rezolvat-o și cu transgeneraționalul și a curățat cordoanele, foarte repede. Hai să facem și conexiunea cu energia pură a Pământului, Amalia, din centrul tălpilor, să-și coboare cele două fascicule, să se unească cu energia pură a Pământului, să se încarce cu iubire și recunoștință. Mulțumește Pământului pentru susținere și colaborare. Își se încarcă din centrul capului al fascicul de energie, caută sursa pură, frecvența sursei pure și conștiinței universale, și caută matricea originală, își recuperează toate valorile, calitățile, talentele, toată puterea lui, toată iubirea lui adevărată, toată voința, toată încrederea în el, se întoarce, își activează toate memoriile și puterea inimii, acceptă și integrează energia masculină cu energia feminină și hai să vedem spiritul lui din ce dimensiune vine. Din 8. Uai! Super! Am activat o frecvență la intestin acum. În mod normal simte și în fizic. Chit că simte goluri, chit că simte puțină usturime, puțin disconfort, dar simte, n-are cum să nu simtă. Și la genunchi percep că îi lucrează. La gât iar îi lucrează.
La plămân îi lucrează, la tâmple iar îi lucrează, la ochi. Și la coloană. Îi reconstruiește unde au fost tăieturile alea. Rinichii îi mai curăță puțin. Și ficatul, parcă el mărește puțin în volum, știi? Parcă era mic, congestionat. Foarte multă, de la foarte multă mânie. Gata. Vrea să subliniem, Amalia, care sunt cauzele tumorii de la intestin? Am spus fricile de viitor, de stabilitate, incertitudinile și foarte, nu știu pe care să spun pe Da, primul mă. loc, dintre elementali, larvele astrale și sabia aia care o avea, chestia, șipca aia care o avea în spate. Așa că el poate nu face legături și ca să-i subliniem, să fie mulțumit. Da. Bun. Acum mai avem, da, integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. Dragul de el, în inimă. În inimă are nevoie. Bine. Casa. Da, mă gândeam că mai lucrează frecvențele, să-l mai las. Nu, Ok, gata. hai să curățăm casa. 3 portaluri îi închide, printre care unul fix în dormitor. S-au închis, că el stă singur, da? A reușit să-l închidă. Da. Deci, iată, cu puțin timp înainte a reușit să scape și de icoane, mi-a transmis acum, pentru că eu i-am informat în timp ce tu vorbeai, ca să fie și el pe fază, și mi-a transmis că a reușit să scape până să începem ședința, a scăpat de icoane. Da, păi am observat că... Și eu nu ți-am spus special să văd dacă se închid portalurile și acum după ce mi-ai spus că le-ai închis, mi-am dat seama că tu nici n-ai știut că el a scăpat de icoane, iată. Și de asta ai reușit să le sigilezi. Să le sigilezi, da. Da, să înțeleagă lumea acum că este foarte important. Înainte de sesiunea de hipnoză, cine mai face, este foarte bine pentru a nu se mai redeschide portalurile și a se putea sigila în hipnoză, să scape de icoane, nu să le dea la altcineva, să le distrugă pur și simplu. Ca să nu mai poate fi folosite. Eventual să-l întreb și dacă a simțit ceva, cât timp s-a lucrat cu asta după, că nu... N-am cum acum. Așa, eram la curățarea casei. Hai să vedem tot spațiul, toate lucrurile, toate pereții curățat așa, de toate aceste programe. Mașină, văd că îi curăță. Mașină, da? Nu știu dacă l-am întrebat de mașină. Eu văd că îi curăță mașină. De fapt, îi curăță mai multe mașini, dar predominant îi curăță una. Probabil aia e mașina lui de suflet. Sau mijlocul lui de transport, în fine. Cert e că pe una o curăță mult mai amănunțit și o și scoate în relief. O luminează în relief. Bun. A curățat-o, da? Ultimele 2 întrebări le-am păstrat pentru final. Cum poate avea grijă de el după operație în cel mai optim mod pentru el? Nu, face tot ce trebuie pentru el în momentul respectiv. Nu este unul care să-i spunem că este neajutorat. Știe ce are de făcut. Știe ce are de făcut. El, în mod normal, ar trebui să facă ceea ce se simte bine și îi trebuie puțină odihnă. După operație, zici, sau? În general? După operație, da. Și inclusiv acum. Spune că corpul lui are, ca să se regenereze mai repede, corpul lui are nevoie de puțină odihnă. Și una asemănătoare, cum se poate păstra integru și echilibrat după curățare și liberare, după hipnoză? Trebuie să-și cunoască puterea prea bine. Pentru a nu mai fi pradă influențelor externe nebenefice lui. Și trebuie să nu mai reacționeze la stimule absolut deloc. Trebuie să se simtă foarte, foarte, foarte bine el cu el.
Să fie conștient că și-a recuperat toată puterea. Da? Corect. Să înțeleagă asta. Dacă simte puterea, dacă se simte stăpân pe el, dacă se simte capabil să iubească tot, să se iubească și să iubească tot ce este în jurul lui, cu bune și cu rele, înseamnă că nu mai cade pradă influențelor externe nebenefice niciodată. Da. Bun. Robinetul abundenței? Nu-i percep absolut nicio problemă și din partea lui nu percep nicio nemulțumire legată de asta. Bun. Recuperarea energiei, cât s-a făcut? 100%. Conștientizare? 89%. E bine. Pentru prima oară face o hipnoză, pentru prima oară ne-a descoperit și iată cât e de receptiv. Sensibilitatea lui îl face să fie atât de rapid, se pare. Metabolizarea ai zis? N-am zis metabolizare. Nu, ai zis conștientizare. Câte zile metabolizare? 5 zile are metabolizare. Da. Nu mă mir. Bine. Ce mi se pare fascinant, pot să spun, este printre puținele persoane care am reușit să activez frecvență aurie asupra lui. Aurie. Deci chestia asta mă fascinează, de-aia și tac atât din gură, pentru că mă fascinează. Foarte bine. Mai are nevoie de timp? Acum? La ce te referi? La activarea frecvenței. Se lucrează? Gata. Nu se mai lucrează. Bine, se lucrează. Se lucrează în continuare, da. Dar nu mai trebuie să stăm astea după 5 zile se lucrează, dar noi nu mai avem treabă. Deja i s-a făcut protecția pentru astea 3 zile, e perfect. Bine. Închidem aici, da? Da.